Galaxy Gear, singurul smartwatch lansat de Samsung până acum. A venit astăzi direct de la Orange România împreună cu Note 3, telefonul cu care trebuie conectat pentru a funcționa. Cutia este sigilată, imită lemnul, dar este din carton, pare fi. Haideți să-l desfacem, să vedem ce e în interior. Vedem pe aici. Vedem și aici. Vedem și aici. Ca la chirurgie. Iată ceasul. Este modelul pe negru. Să ne uităm un pic la el. Camera video. Observați, cureaua este cataramă de închidere ca la ceasurile cu curea metalică. Aici pe spate are niște pini. Hai să vedem ce mai găsim în cutie. Încărcătorul de priză este un conector micro USB, deci îl vom putea încărca și de la încărcătoarele noastre normale de telefon. Și aici ce avem? Avem docking station-ul. Da, deci așa se încarcă. Așa, și pun ceasul aici. Haideți să vedem ce putem face cu ceasul. Să vedem dacă pornește. Pornește Galaxy Gear. Bun. Deci a vrut să ating telefonul de docking. Și acum îmi spune că dacă sunt de acord cu instalarea. Evident că sunt. Gear Manager se instalează 18 MB. Îl instalăm. Să mai uităm cum se strânge cureaua. Deci aici introduc și acest pin, acest țâmburuș, îl cuplez în curea. Să zicem cam a treia pentru mine. Apoi pui ceasul la mână și mecanismul clasic de închidere de la curele metalice. Aici la capăt trebuie să-l cuplezi. Și asta e. Cam așa stă la mână. Îmi place ca formă, nu este foarte mare, este destul de gros. Dar arată bine. Aspectul acesta metalic și cu șuruburile acestea, mai când vine să le desfac, să le cei sub ele, arată bine, la fel și catarama. Deci pe culoarea neagră este un model reușit, e mai serios așa. Portocaliu și verde nu mă pronunț. Și se instalează. Observați aici singurul buton real al ceasului. Cel de aici. Uite ce rapid s-au conectat, doar pentru că era unul lângă altul. Îmi arată același passkey pe ambele, așa că îi dau un OK și aici un OK. Interfață chiar în română, a scris Bluetooth conectat. Telefonul am în engleză, dar e interesant că ceasul poate fi în altă limbă. Semnez că sunt de acord cu tot ce vrea Samsung. Încă o dată. Și gata. Pot să-i schimb numele. Să-l deconectez, să conectez încă un alt telefon. Să vedem dacă am vreun update de făcut. Deja totul instalat.
Aici pot schimba ceasul. E pe weather clock acum. Shortcut clock pe odometru. Să lăsăm pe weather clock. Până acum îmi place, e interesant că și ceasul devine un gadget. Nu înțeleg de ce tot se stinge ecranul la el. Și prefer să nu fac asta. Aplicații, setări. Pe toate acestea le vedem mai târziu în review-ul ceasului. Mă apuc să-l port acum.